Salut, toată lumea, sunt Andrei Andreu și astăzi vom filma un episod nou. Să-i dăm drumul. Ce faci? Dați-mi 2 lei? Când? Acum. 50 îmi dai? Ha? 50 îmi dai? Ce faci, mă? Nu mai nimic. Ce zici, bă, boșule? Bă, boșule, cine te bărberește pe tine? Mămica! Cine, mă? Mămica! Păi tactul? Deci cu ea muncă. A venit de la pușcărie? Da. Când? Aia acum! Dar ce ai făcut? Te-ai ars la sprincene? Mai deci un telefon! Băi, ce-ai făcut? Te-ai ars la sprincene? Mai deci un Păi ce-ai telefon! făcut? Mai ia pe scen, mai aș. Te-ai ras la sprincene? Mai deci un telefon? Care? Prima parte nu e comedie, e ca un cerșetor. Îmi dai și mi-e 2 lei, bofule. Sau cine te băgbiri? Mămica? Cine? Mămica? Ce fază e asta? Când? De care? Cu camer. De care cameră? Cu dăști. Mă duci? Când? De Paște. Cum te cheamă? Fan. Fan. Deci găi, termina găi, jătele bucata! Ce zici, băi? Ce dracu și mai nimic, am așteptat să te bău. Te-ai supărat, mă? Da. De ce? Da, îmi dați tu un leu? Nu. Îmi dați tu un leu? Îți dau 5.000. 5.000 și tu un leu. Găi, jătele bucata! Vreau, mă, ăștia găini aici? Da, Cine? Vasilica o vupea. Unde? E acasă. Hai că uite, ne cheam. Îmi dați 2 lei? Da. Ha? Da, ține telefonul. Îmi dă bă, doi. Dar ține de bani. Și tu dai 5.000. Montai și 5 de acum. Mai avem, băi. Băi, 5.000? ce mă rău, mă, că... N-are, mă, n-are, numai ce... Pabuș. Pabuș. Ce să mănânci? Încă te-ai găit, tata? Și mai bine. Mamă, zici că e bogat cu 2 lei. Mamă, ce fazi asta? Asta ce mai? Gata-și cu tău. Ce? Gata-și cu tău. Ce? Asta e. Dă-și mă țigară, pulă! O țigară. Te dor de Mircea. Mi tu, săracu! Dă o țigară, babă! Mă căță, dă-și mea 2000 de lei! Depinde cine Mi-i e. foame! Și ce mai faci? Zi-mi de Mircea. Săracu! Mircea! Te dor de el? Să mă caiești pula lui! Îmi dă bani, îmi dă măligă! Ce apă, babă! Mărături! Îmi dă mânca ce-aș buza pe pulă! Îți place de el? Săracu! Are neva să mă moară! A, nu mai are. Nu mai are. Săracu! Dă-și mă țigară, babă! Da. Ce să fac? Uite la Ce macaron. faci la casă, babă? Ce faci? Doarmi? Doarme, Mircea, doarme. Văleu! Văleu. Săracu! Săracu. Nu să mă fără pe acasă, babă! Are. Și ce face? Această babă e obsedată de Mircea. Și acest băiat, Mircea. Casă! Săracu! Dei. Zi, bă. Sunt la treabă, da. Băbuță, ce faci? Mâncați aș buza pe pulă! Săracu! Stă! Hai. Dă-și mă țigară, babă! Și el ce face acasă, babă? Studiază. Săracu! Dă-și mă țigară, babă! Lasă dracu că-ți dau țigare. Ho, zi-mi de ăsta. Mircea! Nici ea nu știa să zică de ăsta, de Mircea. Pune. Opa. Da! Ce-a făcut Mircea? M-a fătut! Cum? Capră! Și cum ai făcut? Asta da fază. Înseamnă că, da, înseamnă că ai treabă cu Mircea asta.
Unghiță telescopică. Unghiță telecupice. Unghiță telescopică. Unghiță telecupice. Aha, moșor. Unghiță telecupice. Asta îmi place. Uitați-vă la perdele și ascultați vorbele mele. Pot să schimb pixul și pasta, numai să nu schimb nevasta, auzi. Da aici până la Craiova să-mi ia motoretă, mă vrea pâr, ceablă s-am de bul. Da aici până la Jilava să-mi ia motoretă, iava. Firara dracu soacră mea, că mi-a dat mare lichea și socru meu e om bun, futoiaș pe măsa-n curmă. Toată ziua în polomidă ți s-a pus un junghi în pizdă, pâr, ceablă s-a timpul să pui foaie de lipaie, aoleu, mai rău te doare. Audă-te, fată din potecă, cam o zdrâmbă cât o steclă, când te lovi la ciupercă, te dau 5 metri din potecă. Vine doctorul cel mic cu o sticlă de țipiric, pâr, ceablă s-antibul, scănă să ne ungă la lindic, ai sigur că n-am nimic. Ce fază? Ce de comedie asta? Nu înțeleg. Pizdă țapănă. Ai o rochie bișirie, te-ai bulit la meserie. Ai o pustă creață, tăbălită-aș pe verdeață, what you free for fight. Această fază este de comedie. Mai filmăm. Da, ia uite ce mișoară e. Ia zice Valentin, ce știți gândiuri. Ce? Salut, sunt Mădălina Tescovina și am o curiozitate. Cât timp reziști fără sex? Cred că după o lună, dar trebuie să ne revanșa. Chiar vrei să știi? Cât timp reziști fără sex? O viață până acum. Ești virgin? Glumesc. Aproximativ. Cât timp ai rezistat fără sex? Mult. Cât de mult? Mult. Zile, luni, săptămâni? 3 luni. 3 luni și cum a fost? Ce simptome aveai? Nu știu, ieșeam mai mult cu prieteni și beam mai mult. Salut, cât timp ai rezistat fără sex? Nu, mersi. De zile, foarte multe zile, pentru că mă concentrez pe anumite ceacre și trebuie să rezist. Cât timp ai rezistat cel mai mult? 2-3 luni. Și cum a fost? Trist. Ce simptome aveai? Nimic. Te mânca ceva? Unde? Sau ce? Dar e o întrebare cam... Nu în trecut cât ai rezistat? Trecut? Foarte mult. Cât de mult? Câteva ore. Ce simptome aveai? Simptome? Nu aveam nicio simptomă. Stai tu. Iar acum să vedem ce spun fetele. Cât timp reziști fără sex? Hello. Chiar nu, mulțumesc. Pe aici, domnișoară, pe aici, pe pistă. Pe pistă. La ce sunteți, studente? Ușurel, așa. Hai că vă ajută Machiavelli. La geografie. Foarte bine. Cât timp rezistați voi fără sex? Bun, e chiar stresant. Da, pe uite, este un studiu social, suntem ființe umane, nu suntem ciborgi. Aceste faze nu prea sunt de râs. Ce a fost de râs cu dă și mie o țigară. Trebuia să zic la o babă. Așa. Nu mai rezist deloc, mă. Ai vrea tu să mai... Ce de comediașă, da? Sau aia, curte cu porci. Așa că voi face un episod și data viitoare. Să nu mai bate. Mai bate. O salut.